de ordine, pentru ca fluxul ăsta al vieții să fie firesc și să curgă firesc și normal de la mine către copilul meu, de la copilul meu mai departe către copiii lui. E nevoie ca atunci când vorbesc de copiii care sunt în viață și copiii care nu mai sunt printre noi, să punem lucrurile în ordine. Ce înseamnă în ordine? Păi dacă primul copil a fost pierdut, el e primul, iar cel care e în viață este al doilea, dar este primul născut. Da? Și atunci dacă există un copil în viață, după al doilea copil, de fapt al doilea membru, mai vine un copil pe care l-am pierdut, deci cel de-al treilea membru, după cel de-al treilea membru, mai vine un copil care este în viață, tendința noastră este să spunem am doi copii. Dar de fapt am doi copii care sunt în viață și doi copii care sunt morți. Și atunci treaba mea ca părinte este să onorez întreg acest tablou care conține de fapt patru suflete. Doi care sunt în viață și doi care nu mai sunt printre noi. Pentru că și ei aparțin familiei noastre. Și se întâmplă ca toți cei care vin după, unul, primul, care nu mai e, să fie impactați. Iar treaba noastră pentru a ne dori ca acest impact să nu ajungă la ei este pur și simplu să ne uităm la această linie a vieții și să onorăm în ordine tot ceea ce e și să punem lucrurile în ordine.